mai împinge, mă? Unde mă duci? E o surpriză. Dar încă suntem în cămin, deci nu poate fi o surpriză prea frumoasă. Taci, mă, că ne-am făcut rost de o întâlnire cu două tipe de aici, mă, din cămin. Așa că nu mă fute. Opa, de ce nu zici așa, mă? Da, mă, și nici măcar nu e asta surpriza, mă. Nici unde le ducem? Unde? La bibliotecă. Pe bune? Pe bune, mă. Du-te, mă, lasă-mă în pace, mă, că tu tot timpul vrei să mă faci de râs, mă. Să nu mai lasă-mă tot. Taci, femeie. Auzi, mă, aici, mă, care-i faza, mă? Mă, am fost aseară la un chef în căminul 11. Mă, acolo unde sunt toți prăpădiții, mă. Ce-ai căutat acolo, mă? Da, mă, și doi studenți de an mare vorbeau să meargă la bibliotecă, mă, după ceva cărți secrete, pe la 2 dimineața, mă. Păi și-am urmărit. M-am dus după ei, așa pe ascuns, ca un ninja, așa pe după copaci. Am sărit gardul viu ca o gazelă și apoi am intrat după ei în bibliotecă și ce crezi că am văzut? Tu ai intrat în bibliotecă? Da. Mă, biblioteca e ca și criptonita pentru tine, mă. Mă mir că nu te-ai topit când ai intrat. Mă, da, taci, mă, în pula mea, mă, dar tu tot timpul trebuie să mă întrerup toate poveștile. Dacă ești prost, eu ce mă, să fac? taci odată și ascultă! Păi nu o să-ți vină să crezi, așa am scos dintr-o carte câteva jointuri, mă. Băi, e cineva acolo? Păi și apoi am fugit, fără ca ei să-și dea seama că i-am văzut. Sunt convins. Bă, ăștia au ascuns chestii prin cărțile din bibliotecă, bă. Da, bă, dai de pula mea, mă. Dar numai iarba au ascuns. Nu, mă, ci că toți studenții din căminul 11 au ascuns tot felul de chestii mișto de prin cămin, mă. Păi ci că sunt plini de nebunie ascunsă prin cărțile din bibliotecă, bă. Bă, ce tare, bă. Dar cum naiba nu ne-am gândit noi la asta mai repede? Păi și acum ne întâlnim cu tipele astea și căutăm prin cărți cu ele. Păi o să fie super mișto. Dar bă, nu cumva să fuzi meciul? Dar cum? Că se apropie vacanța de vară și dacă nu agățăm ceva acum, la vară am pus-o, mă, că nu avem cu cine să mergem în vamă. Și trebuie să futem fete de la mare. Așa că nu ai voie nici cea mai mică greșeală cu ele, da? Nu că vorbești de bubi sau cum nu ai făcut de un an și ai dat numai la labă și de astea, da? Ești o fucking machine! Scoate-l afară pe Ino fucking Cențiu și hai să le tragem fetelor astea până orbesc. Uite fetele, tritoasa aia mea. Hei, ce faceți macaralelor? Hei! Dar de cine îți zici macarale? Că voi reușiți oricând să ne-o ridicați sus. Ce prost ești. Știu. Uitați, frumosul ăsta e Inocențiu, dar îi se mai spune Inocentimetru, dacă știți ce vreau să zic. Ne pare bine recunoștință. Dar să nu uitați că eu întotdeauna voi fi Orlandometru. Așa că, haideți, fetelor, să mergem. Dar unde mergem? O să vă ducem în cel mai interesant loc din cămin. Vamos! Ala biblioteca! Pe bune? Ne-ați adus la bibliotecă? Voi vă bateți joc de noi. Stați! Să vă zic un secret. Aici, în bibliotecă, sunt cărți secrete cu multe chestii interesante ascunse ele și o să facem treasure hunt în bibliotecă. Wow, ce tare! Eu v-am spus. Dar bă, Orlando, mă, și noi de unde știm în care cărți sunt ascunse chestii? Păi asta e, mă, că nu știm, mă, asta trebuie să găsim. Dacă îi cunosc eu pe studenții din căminul 11, ca IQ nu șocâte, pun par eu că au ascuns chestiile în cărțile de pictură. Da, de ce de pictură? Păi că sunt plini de țâțe și femei goale, mă, acolo. Haideți, stați. Bună ziua, domnișoara bibliotecară. Unde găsim? Orlando, dar ce faci aici? Te-ai pierdut? Nu. Am decis că vreau să fiu și o persoană mai inteligentă și am nevoie de cărți. Și ce cărți ai nevoie ca să devii mai inteligent? Cărți de pictură. Deci cărți de desen. Am înțeles. Du-te în capăt și ia-o spre dreapta. Aha, fă-tu numai pe șmechera, că vezi tu. Bingo! Ce ți-am zis? Ai de pula mea, bă, asta e ediție limitată Jägermeister, mă. Wow, asta e vreo 400 de lei. Bă, ești un geniu, mă, pula, mă. Wow! Ce-ai găsit? Ceva praf alb. Wow! Uite! Ce e acolo? O pungă cu jointuri. Wow! Răspunsurile la examenul din sesiunea de vară. Wow! Oh, e grea. Asta sigur e o carte specială. Bă, nu o deschide. Lasă-mi o mie, mă, că vreau să ghicesc cu ochii închiși ce este ea. Deschideți voi cartea asta, că mergem și noi să căutăm cărți. Și apoi ne întâlnim să vedem cine ce-a găsit. Dar nu, dar stați, nu, hei! E o carte specială asta. Fac, stai, ține. Oare ce? Bă, să nu spuneți. Ce n-ai, că parcă mi-e cunoscut. Oare ce? Haideți tu să vedeți ce-am găsit, că e cea mai tare chestie găsită vreodată. Ce? Inocențiu! Ce gustare, mă! Bă, și ce textură ciudată, mă! Parcă toată viața îmi doresc să am așa ceva în gură.
Oare ce e? Bă, dar ce e ceva jeleu? E jeleu de fructe? Parcă are gust de prună. Aha. Să fac că și vibrează. Stați, nu mai inocențiu, mă, că am pregătit o carte aia ca să le propunem futai la fete, mă. Stați-o, fetelor, că avem pula mare. Am pula mare, uite, nu-l cunosc așa de bine. Inocențiu. Inocențiu! Scoate și tu pula și nu mai suge pula mea de prost.